Și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi, ca de obicei, facem o plimbărică frumoasă, tot ce trebuie. Și îl avem alături pe noi și pe Mihai, frumos. Hai să-i dăm. Murea? Să apară un vlog, tot e. Asta e specială pentru Andrei, da? Să știe, dacă se uită la vlog. Omul meu a mai tâmpit efectiv cu vlogurile. Bă, postează. Bă, dacă am că mă apuc din vară, mă tot terminat la cap. Să postez. Edi, mai postează și tu, îmi dădea mesaje până. Deci specială pentru Andrei, frasul meu, frumos, tot ce trebuie. Da, frate, că am revenit cu vlogurile, Andrei. Ăsta e nebun aici. E King Drift, omul. Mi-a intrat la praf în ochi, că n-am ochelarii. Picioare. Ăla e restrictiv. De data asta nu mai avem bordul, așa că da. S-ar putea să mă fața în acest vlog. Stai bine. Și e aici. Mus.
cât să-și copie? E forță, ce zice? Zice. A? Zice? Prea multe perechi de Adidas? Vinde-le pe Vinted. Este atât de ușor. Fă o fotografie bună. Ce rupe ATV un dozo. Și când s-a uitat asul la clipuri zice, ia, ți-am spus.